Având în vedere numărul mare de înscrieri ale reprezentanților ONG-urilor și ținând cont de obligativitatea respectării normelor de distanțare fizică impuse de lege în contextul pandemiei generate de virusul COVID-19, locația inițială pentru întâlnirea de astăzi a fost schimbată. Peste 70 de reprezentanți ai ONG-urilor din județul Constanța s-au adunat la Centrul Multifuncțional Educativ pentru Tineret Jean Constantin. Repet, este foarte, foarte important. Sprijinul dumneavoastră, ideile dumneavoastră, în așa fel încât să creăm un concept integrat pentru ce înseamnă județul nostru. Foarte interesat să știți că acești copii minunați sunt foarte raportați la viața acestei zona copiilor care, practic, astăzi nu primesc exact sprijinul pe care și l-ar dori, nu primesc suportul pe care și l-ar dori, iar Consiliul Județean va fi într-un permanent dialog cu acești minunați tineri. Educația copiilor a fost una dintre temele importante dezbătute astăzi în cadrul ședinței. Este important pentru noi elementul de incluziune care cuprinde exact ce spuneți dumneavoastră. Pe lângă acest aspect este vorba de sănătate, de educație, prevenție în sănătate. Este vorba de educație care e foarte important să aibă un meseriu un copil. Adică în felul ăsta aceeași șanse. Dăm tuturor acestor copii și persoane aceleași șanse ca celorlalți. Dar asta le vom face împreună. Totdeauna a ieșuat proiectele când cineva din afara comunității, indiferent care a fost ele, se ducă să implementeze un proiect. Au ieșuat. De ce? Pentru că nu a fost partener. Noi am implementat acest proiect împreună cu comunitatea și mai ales comunitatea română. De asemenea, tehnologia și conceptul de Smart City au ocupat un rol important în discuțiile de astăzi cu reprezentanții ONG-urilor. Ne dorim să facem un parteneriat cu dumneavoastră pentru că o parte dintre mari operatori economici pe implementarea de soluții digitale și soluții de Smart City au în vedere module din care să ofere gratuit în sistem de testare localităților din județul Constanța diferite tehnologii, cam tot ce ține de problema de Smart City. Evenimentul s-a desfășurat cu respectarea tuturor normelor sanitare în vigoare. Președintele Consiliului Județean Constanța, Mihai Lupu, a declarat că va acorda tot sprijinul pentru elaborarea și implementarea proiectelor cu impact asupra locuitorilor din județul Constanța.